Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Roblox. În acest episod o să jucăm Survival Disaster sau Natural Survival Disaster sau Alex știe cum se cheamă. Adică eu habar n-am. Dar nu Unde mergem? Eu mă duc sus. Sus de tot mă duc. Mă întreb ce e. Cred că e la Furtuna. Nu știu, mă fac să cred că e... nu știu ce să Flash zic. Flood. Ce e Flash Flood? Zic Hungry and Stable Ground. Ah, cred că crește apa dacă nu mă înșel. Da, crește apa. Nu? Cred că da. Că eu o văd crescând, da, crește apa. Eu sus acolo, sus de tot. Sus de tot, sus de tot. Tu unde ești? A, uite-te. Ești chel, bă. Ce Da, chel știu. ești? Mă, chelil. Mă întreb eu de ce sunt gri la culoarea pielii. Bă, s-a înclinat blocul sau mi se pare? Știu, pică, ai grijă că o să pice! Bă, Am bă, apăsat. se scufunde Titanicul. Știi ce am făcut? Ah. Am apăsat pe S în loc. Mamă, la limite, eu eram în apă. Uite, Am ia pe apăsat. primul. Bravo, eu am apăsat pe S din greșeală și m-a dat în spate și am picat. Ha. Mhm. Ce asta? Power up. Lucky Mark. Uite, să am minim 20 ceva de survival ca să apar și un top-ul ăla. Mirific. Uite, mă joc ca un disperat jocul ăsta. Ce e aici? Aici presimte furtuna. Furtuna sau tsunami. Bă, what the fuck? Let's party, zicem în chat. Bă, mai ești? Da? Mai zici tu ceva atunci. Eu nu prea am ce să concentrez, văd ce urmează. Ia, meteor shower. Fuck. Nu știu unde ar trebui să stăm. Pentru că în caz, da... O picat o tablă pe mine. Direct în capa. Și m-am Pe mine băut. m-am rupt la 500 de metri. Pe mine a căzut o tablă care... Da, nu s-au băguit și... Da. Uite, uite aici, da. Oh, perfect. Asta e băguită și nu se mai poate întâmpla nimica. Sper. Eu, Hai în crăpat. m-a picat un meteorit de la m-am aruncat la 11.000 de metri. Sau de ceva pe funda la mine? Nu. Ok, bun. Ia. Pe afară nu ori nimeni, se pare că. Foai, mamă. Dar numai în casă nimic. Nope. Nope. Nu ies. Și cât timp trebuie să stau așa aici? Holy! Deci la limit am câștigat. La cea mai Poftim? mare limit am câștigat. Ah. Da, dar am supraviețuit măcar? Da, uite. Aproape pe penultimul loc. Am găsit trambulină. Oh, fuck. Ia, Rakish Refinery. Ce asta? Rakish Refinery. Ia, ce?
Ce e asta, bă? Bă, vreau să pic cu o furtună de aia, că n-am ocupat niciodată la o de aia. Și cred că e o... Bă, tu vezi ce se lasă pe cer? Da, e furtună. Îți 100% sigur că e furtună. Sau e tsunami. Una dintre astea două. Dar uite-le că la cer. Ia, ce e? Că dacă e furtună trebuie să stăm undeva în casă. Zic eu că dacă e furtună și noi suntem sus, ne aruncă cu tot cu noi. Blizzard, ce e aia? Ah, da, e furtună. Hai în casă, hai în casă. Hai, man, ce bloc mi-a dat de cap. Alex, dar ce nu mai zici nimic, că te-ai supărat pe mine? Ești supărat, dar concentrat aici să mă ascund. Nu vină după mine ploaia sau ce-o fi asta. Furtună, e un fel de furtună. E furtună care face blocurile gri. Da! Nu știu de ce. Arată ca nisipul. Nisipul galben. Și ăla te suflă cu totul când te prinde o furtună de nisip. Nu, dar mă refer la textură, nu la culoare. Adică cum arată blocul. Da, exact, ca nisipul. Și că, uite, unul numai picioarele de jos. Bă, când s-o pornim chestia asta 12 frame-uri, 30 de frame-uri. De la 60 mi-a picat. Ninja! Ce vreau să spun? Tu câți abonați mai ai? 1. 1? Ciudat. Bă, mora acelea. Mi-a picat o tablă în cap. Oh! Yay! Pe al patrulea. Știu pe al treilea. Tare. Hey. Nu întreb care o să fie următoarea mapă și... Lucky Mart. Dar mă întreb ce o să fie de data asta, tu ce crezi? Tu ce zici? A? Alex. Zic că data trecută au fost meteoriți pe mapa asta. Da. Și s-ar putea să fie și acum. Dar îmi dece una de mă zbură, frate, adică n-am vreo. Da. Eu mi-am găsit loc ușor pe mapa asta, arată mișele pe aici. Parcă pe asta nu mai știu. Nu mai știu. Acum n-a. Poftim? Zic că acum n-a, fiecare cu locurile sale, dar tare mie că vine ceva. Cine e așa dintr-o dată. Ia, fire. Ce foc, mă? Ia foc totul. Pe bune. Și de unde începe? Nu știu. Nu știu că GTA 2 ăsta, frate. Sau de ceva pe fundal. A început casa, fii atent, a început casa și se extinde. Dar nu știi că e casa. Ba nu, uite. Fuck. Bă, bă, ce laga, mă. S-aude ceva pe fundal? Acum, da, s-a auzit. Ce s-a auzit? Nu știu, n-am înțeles, dar s-a auzit oricum. Ce mă fac eu în familia mea? Da tu nu. Cerere de friends. Bă, da, ce lagă. S-aude? Eu nimic, chiar nimic. Nu? Dar tu de ce tot îi pui pe mut? Acum n-am. E un copil mai mic pe la mine și face grăgie. Bine, nu face grăgie, se joacă fratele meu cu el. Dă-i un pun în cap. Și lui frate tu și lui ăla micu.
Să iau când plâng pe aici sau ce? Oricum, tu cred că la ospital tu plângând toată ziua și pe soarta. Își bate zi și noapte. Ce? Își bate zi și noapte. Surf Central. Dar care e cel mai mare din familia ta, tu? Da? De fapt, tata. Nu mă refer ca Da, fiic, știu, ca copii. Eu sunt cel mai mititel. Cel mai mic, a? Dude, am 11 ani, fratele meu are 28. Sau... Avantaj, îți cumpără dulciuri. Da, ce dulce mi cumpără. Poftim? Ce dulce mi cumpără. Îți dă jocuri. Ce jocuri mi-ai dat, frate? A? Eu cumpărat și el CSGO de iarnă, de Crăciun. Ce asta? Cu tremur. Eu cumpărat și el CSGO de iarnă, din iarnă și atâta. Vezi nimica. Bă, de ce-mi gândești? Cum faci asta? Bă, cum faci? Hold on, ești nebun. Bă, ești nebun. Bă, dar e prea ușor, nu pot crede cum oamenii au murit la chestia asta. Poți să spici obiecte pe tine și Nu, picanica am până acum. iei damage. Eu singurul damage care l-am luat a fost că m-am aruncat de pe clădiri înalte. Holy shit. După timp, poate mă izbesc de o chestie de asta. Păi ce erau. Mor. Am murit de la falling damage că m-a aruncat la mama dracu, sus. Și aveam puțin. Se mai întâmplă. Am zicte. Pe bun, ăsta a fost episodul de azi. Dacă vă plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne revedem data viitoare. Vedeți pe Alex aici. Pa, pa!